Oh, salut! Băieții, la Unimedia mi-a pregătit aici un speech. Dumitru Dânci, mulțumesc. Ei ne-au promis după asta și placat în centrul orașului, un banner mare numai cu mine. Băieți și fete, la noi în țară e bine. Eu, cu riscul de a părea patetică, acum o să spun că 3 generații de-a mele, da, de mult, au avut posibilitatea să plece. Prima a fost străbunica mea, care e de naționalitate nemțoaică, și prin anii 39-40, când trebuia să se întoarcă în țară, la ea acasă, ea a hotărât să rămână aici, să-și crească cei 13 copii, care din păcate au rămas numai 7, ulterior, pentru că au murit în timpul foametei și epidemiei. A doua generație a fost bunelul meu, care a fost represat în Siberia, de el om de treabă, gospodar, după ce s-a terminat acolo, s-a întors acasă. Și a treia generație este mama și tata meu, care de câte ori ne-aduc aminte de țările Baltice, mi-aduc aminte de tată, că el nu a vrut să rămână acolo, fiind trimis în timpul perioadei sovietice, și mama, care nu a vrut să rămână niciodată în Germania. Și eu acum mă gândesc, dacă 3 generații de mele nu au vrut să rămână, cine-s eu, să plec. Deci, dacă ei au trăit aici și nu au făcut doar umbra acestui pământ, deci eu, care am șanse mai multe, oportunități mai multe și posibilități mai multe, să plec. Deci, dragi băieți și fete, aici e bine. Dar tu, ție, care nu-ți place să trăiești aici, tu du-te. Noi să rămânem, pentru că aici sunt locuri dragi, oameni dragi și șansa de a avea un viitor mai bun.